Aseară pe înserate Fecioara Maria în Viflaim cetate călătorind venea. Și fiind obosită în oraș intra, în Viflaimul mare nimenea n-o primea. Și atunci Fecioara Sfântă din oraș ieși, pe câmp într-o poiată lăcașul și-l găsi. Pe paie între vite, pe fânul cel stropos, aici Fecioara Sfântă născuse pe Hristos. Fiul începe a plânge, Maică s-al mângâia. O, nu plânge, Iisuse, că Tu cunoști lumea, că lumea asta mare prin Tine s-a născut, prin Tine și prin Tatăl, prin Dumnezeu cel Sfânt. La fiecare casă se aud colindători, colinda lor frumoasă răsună până în zori. Colinda lor frumoasă răsună până în zori.